A doua zi de libertate după 2 ani de pandemie și 5 valuri de COVID. Toate restricțiile au fost ridicate, masca nu mai este obligatorie nici în aer liber, nici în spațiile închise. Rămâne doar ca recomandare să fie purtată în interior și în spațiile aglomerate. Teoretic, certificatul verde dispare și el. Miercuri 9 martie este prima zi fără stare de alertă în România după 2 ani de pandemie. Asta înseamnă că de astăzi sunt ridicate toate restricțiile, inclusiv purtarea măștii în spațiile închise. Toată lumea a așteptat problema asta. E bine, dar la locuri, de exemplu, a fost la farmacie, trebuie să îmi pui masca. Ne mai ferim cât se poate. Vă era dor de o astfel de imagine? Păi de când așteptam? Noi totdeauna am fost împotriva măștii. Masca de protecție a devenit simbolul luptei cu acest dușman nevăzut. În mod normal, când plecam de acasă, nu trebuia să uităm telefonul sau portofelul. În acești 2 ani, cel mai important accesoriu pe care trebuia să îl luăm cu noi a fost masca de protecție. Este ok ca fără mască, dar e și problematică. Nu știu chiar care, cât sunt totuși bolnavi și cât sunt sănătoși. Acum depinde de fiecare. Dacă știe că nu e bolnav, ar trebui să țină masca, măcar pentru ceilalți, dar e bine, adică sufli mai bine. Mai ales la ăștia care sunt mai, suflă mai greu, așa ca mine. Cum au fost acești 2 ani cu mască? Mereu să vă puneți masca? Era o grijă în plus. Asta era singura chestie pentru mine, să zic așa, că trebuia să am grijă când ies din casă să-mi pun mască și era mai greu, este într-adevăr, era mai greu, dar eu sper că a ajutat într-un fel faptul că majoritatea, hai să zicem 80%, am respectat chestia asta. La locul de muncă, oamenii au purtat masca de protecție și până la 12 ore. Simțim bine, primim aer mai mult, că masca nu ne lăsa să eliminăm afară ce e rău din noi. Și nu primeam aer suficient pentru plămân. Era dor de o astfel de imagine? Era dor. Ce să facem decât să murim, o țineam, dar era foarte greu. Câte ore stăteați pe zi cu masca? 8 ore. Până mă ceam acasă și o dam jos și acasă. Era foarte greu, nici nu te înțelegeai cu omul ce vorbește cu atât cu masca la gură. Cea mai importantă întrebare pentru 2022 în sectorul de sănătate a fost cea legată de evoluția pandemiei de coronavirus, după ce anul trecut a fost marcat de un val 4 de COVID extrem de agresiv, cu mii de cazuri de noi îmbolnăviri și sute de decese înregistrate zilnic. Am scăpat, Doamne ajută! Dumneavoastră nu mai purtați mască nici în interior, nici în exterior? Nu, dacă văd totuși că e prea aglomerat spațiu, mi-o repun. Ce să fac acum? România s-a aflat în stare de alertă sanitară aproape 2 ani, din 15 mai 2020 și până în 8 martie 2022, timp în care s-a confruntat cu 5 valuri ale pandemiei de COVID-19. Au fost confirmate 2.776.910 cazuri de COVID-19, dintre care 64.094 au fost decese și 2.606.660 de pacienți au fost declarați vindecați.